Astăzi vom explora cum locuitorii Europei medievale înfruntau una dintre cele mai mari amenințări la adresa supraviețuirii lor, iernile lungi și necruțătoare care testau limitele rezistenței umane. Înainte de a continua cu videoclipul, nu uitați să vă abonați la canal pentru mai multe narative documentare ca aceasta și nu uitați să lăsați comentariul vostru la final. Exista un vechi proverb medieval care spunea că iarna mănâncă ceea ce vara face să crească. Aceste cuvinte simple purtau un adevăr brutal care răsuna prin toate satele, castelele și mănăstirile Europei. Pentru bărbații și femeile care trăiau în acea epocă, iarna nu era doar un anotimp, ci o perioadă de încercare. Zilele se scurtau, temperaturile scădeau drastic, iar câmpurile odinioară verzi se transformau în peisaje dezolante, acoperite de zăpadă și gheață. Supraviețuirea depindea în întregime de capacitatea de pregătire în timpul lunilor mai blânde. Europa medievală a cunoscut perioade climatice distincte care au modelat profund viața locuitorilor săi. Între anii 750 și 1350, aproximativ, continentul a experimentat așa numita perioadă caldă medievală, o eră de temperaturi excepțional de blânde care a permis expansiunea agricolă și chiar cultivarea strugurilor în regiuni din Anglia și nordul Germaniei. Aceste condiții favorabile au adus prosperitate și creștere demografică. Totuși, ca în toate lucrurile, această abundență nu avea să dureze la nesfârșit. În jurul anului 1300, ceva a început să se schimbe. Temperaturile au început o scădere graduală, care avea să marcheze începutul unei noi ere climatice. Cronicarii vremii nu aveau un nume pentru acest fenomen, dar istoricii moderni îl vor numi mica epocă de gheață, o perioadă care se va întinde pe aproximativ 4 secole. În primii ani ai acestei tranziții, semnele erau deja evidente. Iernile au devenit mai riguroase, primăverile soseau mai târziu, iar verile păreau tot mai scurte. Intensitatea acestor ierni a lăsat urme profunde în istorie. În 1303, Marea Baltică a înghețat complet, un eveniment care se va repeta în 1306 și 1307. Navele au rămas blocate în gheață, iar comunitățile de coastă s-au trezit izolate. În timpul iernii din 1363 spre 1364, porțiuni lungi din râul Rin au rămas înghețate timp de luni consecutive. Chiar și regiunile din sud nu au scăpat de furia iernii. Râul Po, în Italia, a înghețat atât de solid în iarna anului 1216, încât locuitorii au organizat un turnir de cavalerism pe suprafața sa. În februarie 1352, Florența a rămas acoperită de zăpadă pe tot parcursul lunii, iar zăpada s-a acumulat în așa fel încât locuitorii au rămas blocați în casele lor timp de zile întregi. În fața unor astfel de condiții, pregătirea devenea o chestiune de viață sau de moarte. Înțelepciunea populară medievală învăța că cel care nu se pregătea în lunile de abundență va suferi cu siguranță în lunile de penurie. Și astfel, încă din primăvară, fiecare familie începea un lung proces de acumulare și conservare a resurselor. Grâul și orzul erau depozitate cu grijă în grânare, special pregătite pentru a proteja boabele de umiditate și de rozătoare. O tehnică comună consta în acoperirea podelei grânarului cu ramuri de grozamă, tojo, sau alte plante spinoase, ridicând grânele de pe solul umed și îngreunând accesul șobolanilor și șoarecilor. Grânele păstrate în timpul verii aveau să fie baza alimentației de iarnă. Din ele apărea pâinea, când morile funcționau, și terciurile, când apele înghețate făceau imposibilă măcinarea făinii. Printre aceste terciuri, un preparat se evidenția prin omniprezența și versatilitatea sa. Era cunoscut sub numele de frumenti, un cuvânt derivat din latina frumentum, care înseamnă pur și simplu grân. Acest terci de grâu, simplu în esența sa, a hrănit generații întregi de europeni, de la cei mai umili șerbi până la regi în banchetele lor. Frumentii în forma sa cea mai de bază consta în boabe de grâu fierte în apă până deveneau moi, apoi amestecate cu lapte și îngroșate cu gălbenușuri de ou. Rezultatul era o preparare groasă, nutritivă și reconfortantă, capabilă să încălzească corpul
și să ofere energie pentru a înfrunta zilele geroase. Pentru țărani, această versiune simplă era adesea tot ce aveau la dispoziție. Pentru ei, terciul nu trebuia să fie frumos sau gustos, trebuia doar să potolească foamea și să mențină corpul cald. La mesele mai înstărite, totuși, frumentii căpătau un aer de sofisticare. Mirodenii importate din țări îndepărtate erau adăugate în farfurie, transformând umilul terci într-o delicatesă demnă de banchete. Șofranul conferea o culoare aurie vibrantă, scorțișoara adăuga o aromă învăluitoare, iar zahărul îndulcea gustul boabelor. Unele rețete mai elaborate cereau ca frumentii să fie servit cu bulion de vânat sau chiar ca acompaniament pentru carnea de delfin, un ingredient rezervat doar regalității. În cartea de rețete engleză The Form of Curry, datată aproximativ 1390, se găsește o rețetă care sugerează servirea frumentiului cu porpoise, marsuin, considerat pește de către biserică și, prin urmare, permis în zilele de post. Originea frumentiului datează din timpuri și mai vechi. Romanii cunoșteau deja o preparare similară numită puls, un terci de cereale consumat de soldații legiunilor. Călugării benedictini din înaltul Ev Mediu au rafinat preparatul, adaptându-l regulilor de frugalitate ale mănăstirilor lor. Pentru acești religioși, frumentii reprezenta susținere și simplitate. Una dintre cele mai vechi cărți de rețete în limba franceză, Le Viandier de Taillevin, scrisă în jurul anului 1300, prezintă instrucțiuni detaliate pentru preparare. Rețeta instruia să se ia grâul, să se spele bine și să se fiarbă în apă. Când era fiert, trebuia scurs, iar apoi se lua lapte de vacă, se punea la fiert, se adăuga grâul și se fierbea din nou. Gălbenușuri de ou bătute erau adăugate la final. Unele persoane adăugau mirodenii și bulion de vânat. Dar frumentii era doar o parte din complexul sistem de supraviețuire de iarnă. Conservarea cărnii constituia un alt pilon fundamental. În timpul verii și toamnei, animalele erau îngrășate pentru sacrificare. Pășunile abundente și resturile recoltelor ofereau hrană din belșug pentru porci, boi, oi și capre. Totuși, menținerea acestor animale în timpul iernii ar fi fost neviabilă din punct de vedere economic, deoarece fiecare animal reprezenta încă o gură de hrănit din stocurile prețioase de grâne. Festivalul de Martinmas, celebrat pe 11 noiembrie, marca tradițional începutul sezonului de sacrificare. La acea dată, comunitățile rurale din întreaga Europă medievală realizau sacrificarea în masă a turmelor lor. Doar animalele reproducătoare și vacile cu lapte erau cruțate, rezervate pentru a garanta continuitatea turmelor în primăvara următoare. Restul era sacrificat, iar cursa pentru conservarea cărnii începea imediat. Sarea era principalul agent de conservare. Familiile scufundau carnea în saramuri concentrate sau o acopereau complet cu sare grunjoasă, eliminând umiditatea care ar fi permis dezvoltarea bacteriilor. Această tehnică, deși eficientă, avea consecințe notabile pentru palat. Carnea sărată era extrem de tare și, așa cum sugerează și numele, foarte sărată. Pentru a o face comestibilă, era necesar să fie fiartă timp de ore întregi înainte de consum, un proces care înmuia fibrele și extrăgea o parte din excesul de sare. Pe lângă sărare, afumarea oferea o altă opțiune de conservare. Cârnații și alte mezeluri erau atârnate deasupra focurilor fumegânde, adesea chiar pe grinzile caselor. Construcțiile medievale nu dispuneau încă de coșuri de fum propriu-zise în majoritatea lor. Fumul de la vetre se ridica liber până la acoperiș, scăpând prin deschizături în țigle sau prin paie. Acest mediu fumuriu, deși inconfortabil pentru locuitori, era perfect pentru a cura carnea atârnată pe grinzile superioare. Nimic nu se irosea. Organele interne ale animalelor erau transformate în conserve. Sângele dădea naștere sângerețelui și budincilor negre care, păstrate în locuri răcoroase, puteau dura luni de zile. Intestinele erau curățate și utilizate ca învelișuri pentru cârnați. Chiar și grăsimea era conservată cu grijă, deoarece servea atât la gătit, cât și la impermeabilizarea țesăturilor și a pielii. Porcii și gâștele primeau un tratament special. În timp ce majoritatea animalelor erau sacrificate în noiembrie,
Aceștia doi erau cruțați până în decembrie. Motivul era simplu și pragmatic. Toamna, porcii și gâștele se puteau hrăni liber cu ghinde, râme și alte alimente găsite în păduri și câmpuri, fără a fi nevoie să consume stocurile de grâne. Permiterea lor să se hrănească încă o lună însemna animale mai grase și mai multă carne de conservat. Din acest motiv, decembrie a devenit tradițional asociat cu tăierea porcilor, o iconografie care apare în numeroase calendare medievale ilustrate. Carnea de porc era deosebit de importantă pentru familiile mai umile. Boii erau animale scumpe, accesibile doar celor mai înstăriți. Porcii, pe de altă parte, puteau fi crescuți de aproape orice familie. Aceste animale omnivore se hrăneau practic cu orice, de la resturi de mâncare până la rădăcini și insecte. Capacitatea lor de a transforma practic orice materie organică în carne nutritivă îi făcea aliați indispensabili în lupta pentru supraviețuire. Și ce se întâmplă cu peștii, s-ar putea întreba cineva. Cu siguranță, râurile și lacurile ofereau o sursă alternativă de hrană. Realitatea însă era destul de diferită pentru majoritatea țăranilor. În sistemul feudal care domina Europa medievală, practic toate pământurile aparțineau unui domn. Și odată cu pământurile veneau și drepturile asupra râurilor, lacurilor și pârâurilor care le traversau. Pescuitul, prin urmare, era un privilegiu rezervat nobililor și celor cărora aceștia le acordau permisiunea. Marea majoritate a domnilor feudali refuzau acest drept șerbilor lor. Pentru cei care trăiau aproape de mare, perspectivele erau puțin mai bune, deoarece oceanul era considerat o resursă comună. Totuși, pescuitul în largul mării în timpul iernii era extrem de periculos. Cu toate acestea, peștele își găsea drumul spre mesele medievale. Heringul era sărat sau pus la conservă pentru distribuție pe continent. Dar adevăratul campion al conservării era codul uscat, cunoscut sub numele de stockfish. Acest pește trecea printr-un proces de uscare și fermentare care îl făcea incredibil de durabil, putând dura ani de zile fără să se strice. Durabilitatea stockfish-ului însă venea cu un preț. Peștele devenea atât de tare și uscat încât trebuia să fie literalmente bătut cu un ciocan înainte de a fi gătit. Chiar și după acest tratament, erau necesare ore de fierbere pentru a-l face minim comestibil. Textura rezultată era descrisă în moduri puțin apetisante de către contemporani. În cartea lui Margery Kempe, o operă de la începutul secolului al XV-lea, autoarea relatează o viziune în care Iisus îi spune că va fi roasă de oamenii lumii, așa cum un șobolan roade stockfish-ul, și că ea se va agăța de el la fel de strâns precum pielea de stockfish se lipește de mâinile unui om când este fiert. Păresimile, postul mare, perioada de 40 de zile de abstinență care preceda Paștele și care cădea predominant în timpul iernii, aducea provocări suplimentare. În acest timp, biserica interzicea consumul de carne, ouă și lactate. Pentru cei bogați, această restricție însemna pur și simplu înlocuirea cărnii cu pești scumpi și preparate elaborate. Pentru cei săraci însă, postul mare putea fi o perioadă de adevărată penurie. Rezervele de carne erau de obicei deja scăzute când începea postul, dar pierderea accesului și la lapte, unt și ouă reprezenta o lovitură grea pentru dieta de iarnă deja limitată. Soluția găsită a fost utilizarea laptelui de migdale sau de alune. Aceste lapturi vegetale înlocuiau laptele de vacă în practic toate preparatele. Frumentiul preparat în timpul postului mare utiliza lapte de migdale și era servit fără gălbenușuri de ou. Pe lângă grâne și cărnurile conservate, unele alimente proaspete reușeau să supraviețuiască lunilor mai reci. Merele și perele, culese toamna și depozitate în locuri răcoroase și uscate, durau adesea până în februarie. Verzele și prazul erau cultivate și recoltate chiar și în lunile cele mai înzăpezite, frunzele lor rezistente, suportând temperaturi care ar fi distrus alte legume. Ridichile ocupau de asemenea un loc special în dieta de iarnă medievală. Medicina vremii se baza încă pe teoria celor 4 umori, care clasifică toate lucrurile ca combinații de cald, rece, umed și uscat. Iarna era considerată un anotimp rece și umed
și prin urmare dăunător echilibrului corporal. Pentru a combate aceste efecte, se recomanda consumul de alimente considerate calde și uscate. Ridichile se încadrau perfect în această categorie. Un erudit din secolul al XIII-lea, cunoscut sub numele de Bartolomeu Englezul, a scris că căldura arde în materia grasă a rădăcinii de ridiche și că în timpul iernii aceasta este un rezervor de căldură care se multiplică. Nucile jucau de asemenea un rol crucial în alimentația de iarnă. Castanele, nucile, migdalele și alunele erau culese toamna și depozitate pentru consum pe tot parcursul iernii. În timpul postului mare, când atâtea alte alimente erau interzise, nucile deveneau și mai importante, oferind grăsimi și proteine esențiale care altfel ar fi lipsit din dietă. Menținerea corpului hrănit era doar jumătate din bătălie. Menținerea căldurii reprezenta cealaltă jumătate. Castelele și conacele boierești dispuneau de șeminee enorme în aproape toate camerele, consumând cantități impresionante de lemne de foc. Tapiseriile care decorau pereții nu erau doar elemente estetice, ci funcționau și ca izolație, reținând căldura în interiorul încăperilor. Hainele nobilimii includeau straturi de lână groasă căptușite cu blănuri de animale, creând un cocon de căldură în jurul corpurilor lor privilegiate. Pentru țărani, însă, situația era foarte diferită. Casele lor erau construcții simple, adesea cu pereți din chirpici și acoperișuri de paie care lăsau să scape căldura prețioasă. O singură vatră în centrul construcției era tot ce aveau pentru a încălzi întreaga familie. Hainele erau făcute din lână aspră, eficientă în reținerea căldurii, dar departe de confortul blănurilor folosite de nobilime. Legile sumptuare, promulgate în diverse regate europene, făceau această inegalitate și mai pronunțată. În Anglia, în 1363, au fost stabilite reguli care determinau ce țesături și blănuri putea purta fiecare clasă socială. Chiar dacă un negustor prosper își putea permite financiar să achiziționeze haine din blană fină, legile îi interziceau să le poarte. Aceste restricții nu se bazau doar pe prestigiul social, ci aveau consecințe practice în timpul iernilor riguroase. În timp ce un nobil înfășurat în blănuri de hermină rămânea confortabil încălzit, un țăran cu hainele sale din lână simplă tremura de frig. Comunitățile au dezvoltat strategii colective pentru a înfrunta frigul. Împărțirea spațiilor și chiar a paturilor a devenit o practică comună. Călătorii în hanuri împărțeau adesea același pat cu străini compleți, o necesitate practică ce transcendea orice pudoare. În unele regiuni din Franța și Rusia, familii întregi hibernau împreună, rămânând în pat timp de săptămâni, ridicându-se doar pentru sarcinile cele mai esențiale. În satele alpine franceze, familiile dormeau împreună cu animalele lor, profitând de căldura corporală a vacilor și oilor pentru a supraviețui nopților celor mai reci. Frigul extrem nu afecta doar confortul uman, ci și lanțul de distribuție a alimentelor. Când râurile înghețau, morile de apă încetau să mai funcționeze, făcând imposibilă măcinarea făinii pentru pâine. Fără făină, comunitățile erau forțate să recurgă la alternative precum frumentiul, care utiliza boabele întregi fierte în loc de măcinate. Bărcile care în mod normal transportau mărfuri pe râuri rămâneau imobilizate, izolând comunitățile care depindeau de acest comerț fluvial. Un cronicar italian a înregistrat că în timpul iernii în care râul Po a înghețat, frigul era atât de intens încât pâinea, merele, perele și toate tipurile de alimente au înghețat bocnă, neputând fi tăiate sau mâncate până nu erau încălzite și dezghețate lângă foc. Chiar și vinul îngheța în interiorul butoaielor, iar pentru a-l extrage era necesar să se folosească topoare pentru a sparge blocul solid în care se transformase. Prețurile alimentelor reflectau aceste dificultăți, cu excepția câtorva articole controlate de guvern, cum ar fi berea și pâinea, toate celelalte alimente aveau prețurile ridicate în timpul lunilor de iarnă. În Anglia anilor 1340, costul de a adăposti și hrăni un cal timp de o noapte într-un han costa aproximativ 1,5 bani în timpul verii, dar urca la 3,5 bani în timpul iernii.
Această creștere reflecta nu doar penuria de alimente, ci și costurile mai mari de încălzire și întreținere în lunile reci. Paradoxal, în timp ce prețurile urcau, salariile scădeau. Zilele mai scurte de iarnă însemnau mai puține ore de muncă, iar lucrătorii erau plătiți proporțional mai puțin. Un producător de țigle din Londra, în anii 1340, câștiga 5 bani și jumătate pe zi în timpul verii, dar numai 4 bani și jumătate în timpul iernii. Această combinație de prețuri mai mari și salarii mai mici putea face ca un lucrător urban să cheltuiască peste 70% din venitul său doar pe alimentație în lunile cele mai reci. Bartolomeu Englezul a surprins această realitate într-un pasaj care, deși inițial se referea la plante, se aplica în mod egal finanțelor familiilor obișnuite. El a scris că toate lucrurile care trăiau și creșteau prin beneficiul verii se ofileau și mureau prin cruzimea riguroasă a iernii. Pentru multe familii, economiile acumulate în lunile productive pur și simplu se evaporau când sosea frigul. Aceasta era realitatea care făcea un simplu terci de grâu atât de prețios. Frumentii nu era doar un aliment, era o linie de apărare împotriva foamei și a frigului. Prepararea sa era destul de simplă pentru a fi executată de orice familie, iar ingredientele sale de bază, grâul, laptele și ouăle, erau la îndemâna majorității. Pentru cei care nu aveau acces la mirodenii sau zahăr, terciul de bază oferea totuși susținere. Pentru cei mai norocoși, adăugirile de șofran, scorțișoară și alte condimente transformau umila preparare într-un preparat demn de sărbătoare. Grosimea frumentiului era deosebit de importantă. Rețetele medievale accentuau faptul că terciul trebuia să fie foarte gros, o caracteristică ce nu era pur estetică. Un terci gros rămânea mai mult timp în stomac, prelungind senzația de sațietate și oferind energie pentru mai multe ore. Într-un context în care mesele puteau fi puține, fiecare preparat trebuia să satureze cât mai mult posibil. Boabele de grâu fierte își păstrau textura individuală, spre deosebire de un terci de ovăz care se transformă într-o masă omogenă. Fiecare bob plesnea în gură la mestecat, oferind o experiență senzorială pe care contemporanii o apreciau în mod clar. Gălbenușurile de ou confereau o bogăție cremoasă preparatului, pe lângă faptul că contribuiau cu proteine și grăsimi suplimentare. Rezultatul era un aliment care cu adevărat se prindea de coaste, cum ar spune înțelepciunea populară. Culoarea gălbuie a preparatului menționată în rețete nu era un moft decorativ. Într-o societate care asocia culorile vii cu alimentele de calitate, aspectul auriu al frumentiului semna la nutriție și valoare. Șofranul, când era disponibil, intensifica acest galben, dar chiar și gălbenușurile de ou confereau deja o tonalitate plăcută terciului. Țăranii, pragmatici în abordarea lor față de supraviețuire, probabil nu se preocupau prea mult de culoarea alimentului lor. Pentru ei conta ca preparatul să le încălzească corpurile și să alunge foamea până la următoarea masă. Mănăstirile medievale au jucat un rol crucial în conservarea și diseminarea rețetelor precum frumentii. Călugării au creat unele dintre cele mai vechi cărți de rețete care au supraviețuit până în zilele noastre. Bucătăriile lor serveau nu doar comunităților religioase, ci și călătorilor care căutau adăpost în timpul iernii. Tranziția de la perioada caldă medievală la mica epocă de gheață nu a fost bruscă, dar efectele sale cumulative au fost devastatoare. Recoltele au început să eșueze cu o frecvență mai mare. Foametea a devenit mai comună și mai severă. Marea foamete din 1315 până în 1317 a ucis milioane de oameni în întreaga Europa, un preludiu sinistru al dificultăților care aveau să vină. Deceniile următoare aveau să aducă nu doar frig și foame, ci și moartea neagră, care a găsit o populație deja slăbită de malnutriție și de stresul climatic. Cu toate acestea, reziliența umană a prevalat. Tehnicile de conservare a alimentelor au fost rafinate de-a lungul secolelor. Comunitățile au dezvoltat sisteme de sprijin reciproc care permiteau supraviețuirea colectivă chiar și atunci când indivizii se confruntau cu dificultăți. Preparatele simple, precum frumentii, au devenit simboluri ale rezistenței, alimente care conectau generații prin experiența împărtășită
de a înfrunta și depăși rigorile iernii. Rețetele medievale care au supraviețuit până astăzi spun povești despre civilizații întregi luptând împotriva forțelor naturii. Fiecare instrucțiune pentru a găti grâne poartă ecouri ale iernilor trecute de acum câteva secole. Mica epocă de gheață a lăsat în cele din urmă locul unor condiții climatice mai blânde. Tehnicile de conservare au evoluat odată cu dezvoltarea științei moderne. Totuși, memoria acelor timpuri dificile a rămas înscrisă în cultura europeană, manifestându-se în tradiții culinare și proverbe populare. Frumentii nu a dispărut niciodată complet. În unele regiuni din Anglia, versiuni ale preparatului au continuat să fie pregătite până în secolul al XX-lea. Istoricii alimentației și entuziaștii au redescoperit rețeta, preparând-o în festivaluri de recreare istorică. Istoria supraviețuirii de iarnă în Europa medievală ne învață lecții care transcend contextul său istoric specific. Importanța pregătirii anticipate, necesitatea de a profita la maximum de resursele disponibile, valoarea cooperării comunitare și capacitatea umană de a se adapta la circumstanțe adverse sunt principii la fel de relevante astăzi pe cât erau acum 7 secole. Bărbații și femeile care au înfruntat acele ierni implacabile nu aveau acces la tehnologiile pe care astăzi le considerăm de bază. Ceea ce aveau era cunoașterea acumulată prin generații, transmisă de la părinți la copii. Această cunoaștere a fost cea mai mare comoară a lor. Și astfel, când ne gândim la frumentii, nu ar trebui să-l vedem doar ca pe un preparat demodat dintr-o eră îndepărtată. Ar trebui să recunoaștem în el un simbol al ingeniozității umane, al capacității de a transforma ingrediente simple în susținere vitală. Fiecare bob de grâu fiert în acel terci gros reprezintă o victorie împotriva penuriei. Fiecare bol consumat la căldura unei vetre pâlpâitoare reprezintă o familie care a supraviețuit pentru a vedea primăvara. Proverbul medieval avea dreptate. Iarna într-adevăr mănâncă ceea ce vara face să crească. Dar cei care știau să se pregătească, care stăpâneau arta de a păstra și conserva, care își împărțeau resursele și cunoștințele cu comunitățile lor, aceia găseau modalități de a traversa lunile cele mai întunecate. Și când primăvara sosea în sfârșit, aducând cu sine zile mai lungi și temperaturi mai blânde, ei emergeau gata să planteze, să crească și să acumuleze din nou, perpetuând ciclul care a susținut civilizația europeană de-a lungul secolelor de provocări climatice. Istoria continuă să fie scrisă. Schimbările climatice cu care ne confruntăm astăzi prezintă noi provocări, diferite de cele din trecut, dar la fel de serioase. Poate că există lecții de învățat de la strămoșii noștri medievali, nu în tehnicile lor specifice, ci în atitudinea lor de respect, în fața forțelor naturale și în determinarea lor de a se adapta și de a supraviețui. Frumentii poate părea un preparat prea simplu pentru a purta o asemenea semnificație, dar tocmai în simplitate rezidă forța sa. Ne amintește că, în cele din urmă, supraviețuirea a depins întotdeauna de capacitatea umană de a face mult cu puțin. Dacă această călătorie prin trecutul medieval v-a trezit curiozitatea și doriți să continuați să explorați povești fascinante ca aceasta, luați în considerare abonarea la canalul nostru. Fiecare abonare ne ajută să producem mai mult conținut care conectează prezentul de trecut, dezvăluind poveștile care au modelat lumea noastră. Lăsați un comentariu împărtășind ce părere aveți despre această narativă, ce teme ați dori să vedeți explorate în viitor, sau pur și simplu reflecțiile voastre despre cum strămoșii noștri înfruntau provocări pe care astăzi abia ni le putem imagina. Participarea voastră este combustibilul care menține acest proiect viu, la fel cum frumentiul a menținut vii generații de europeni în timpul celor mai riguroase ierni din istorie. Până la următoarea narativă documentară.